început cu primul episod nu vă faceți griji. Acum mă jucam și eu și m-am gândit să o arăt să vă mut puțin. Asta, ce să luăm? Luăm un tot asupra. Nu vă faceți, crezi că eu mă joc cu asta de vreo un an, jumătate de an. Bună idee să parchezi. Mai târziu cum merge golful ăla frumos. Vedeți cum merge golful ăla. Eu nu uitați că se vând eu cum îmi zic. Ah, mi-am găsit casa. Uite-o. Mi s-a părut sprat. Bine, bine, trebuie să... Puțin acum că vine golful. Unde bă golful, uite-l. Uitați-mă atât. N-are frâne. N-are frâne, normal că n-are frâne. Revenim după ce îi băgăm un W16. Am revenit cu W16. Hai să intrăm pe server. Să auziți măcar cum face. Ca să merge acum. Are vreo 1000 de cai, 2000 de cai. O frână. Ați prea multă gălăzie. Revenim cu alt joc. Am revenit cu alt joc. Jocul ăla care am vrut, dar mi-a șters telefonul.
auzit că la început la muzică cu vocea aia se aude ca că s-o audio ăsta nu știu, sigur. Au ca merge mai repede. Bine idee. Bună idee. Am dezvoltat să fie mai ușor. Dacă vezi că a murit mașina într-o piatră sau stâlpul ăla care vedeți la distanță. Că mi-a rupt capul. Revenim pe alt joc. Numai puțin am început și eu aici. La care ce joc vreau să intru eu, mi-a dat cresc că nu este, că trebuie să-i dau upgrade, că toate este pe happy mode. Hai să vă arăt tutel. E ăla cu o față verde. Revenim cu Roblox. Sau câte s-am intrat. Și mi-am făcut acum ieri, mi-am făcut ieri un cont nou. Sau acum 2 zile cont nou. Scuzați-mă că s-a auzit o voce pe episod, dar a fost verisorul meu. Acum e puțin mai greu. Gata. Sau nu gata, e bine așa. Hai să găsim un joc. Sunt puțin mai răgusit și săsuit. Nu vă faceți grijă. Hai să merg în jocul ăsta enervant. Băcuțeală. Cât trece ăsta cu mărul. Aia și merg. Easy. Hackuit. Mi-a hackuit jocul. Mă, hackuit jocul. Nu mi-a copyright. Scuzați-mă, am oprit sunetul de la joc. Că îmi iau copyright. Dați-mi, bă, bagă-mă pe easy. Mi-a zis, Nu, cred că iarăși. Cred că e cel mai enervant. Normal. Cred că ați auzit Cred că n-ați auzit chestiile alea două. Hai să punem sunetul de la joc. Au mi-a copyright. Ce mai enervant joc.
Cum am zis, sau pa! Reghin. Mi-a nebunit jocul.